resfințim monumentul închinat eroilor neamului românesc. O părere a mea personală, pentru că mi-am pus o întrebare de foarte multe ori. De ce avem aceste monumente și care este rolul lor? Pentru mine acest monument este doar un simbol prin care nouă și copiilor noștri îi se aduce aminte că am avut oameni care cu arma în mână au luptat pentru drepturile noastre. Ei sunt plecați la cer și orice am face noi, acolo sunt, în panteonul neamului românesc. Dar pentru noi trebuie să rămână un exemplu de comportament și un exemplu de jertfă. Pentru că această țară va dăinui și după noi. Și important este mesajul pe care îl vom lăsa copiilor noștri. Dacă ne-am făcut datoria, dacă am știut să ne cinstim părinții și înaintașii noștri, dacă știm să ne trăim prezentul cu demnitate și mai ales dacă vom ști să așternem acel viitor pe care îl merită copiii noștri. De aceea m-am bucurat foarte mult că am fost invitat, îi mulțumesc domnului primar pentru invitație, pentru a fi și eu părtaș la această adunare a dumneavoastră care asta face. Cinstește memoria celor care s-au gândit la țară și nu la ei și care ne dă nouă și copiilor noștri sentimentul că putem și noi să facem mai mult. Poate că ne vom înarma cu mai multă credință și mai mult curaj din acest moment și vom putea să mergem înainte împotriva tuturor problemelor cu care se confruntă această țară, cu credința că vom dăinui multă vreme de acum înainte. Dovadă stând faptul, fiind faptul că aici, nu departe de noi, la un kilometru, a fost o civilizație care dăinuiește prin ceea ce a rămas după dumnealor și mă refer aici la poporul român. De aceea trebuie să luptăm, trebuie să ne facem datoria și să respectăm ceea ce ne îndeamnă și Sfinții Părinți în fiecare zi la biserică. Să ne iubim unul pe altul și într-un gând să mărturisim că suntem fii acestui popor și că suntem demni de vremurile pe care le trăim și că împreună vom depăși problemele cu care se confruntă societatea românească. Felicit încă o dată pe toți cei care au contribuit la facerea acestui monument, la refacerea lui. Vă doresc dumneavoastră multă sănătate și să dea Dumnezeu să ne vedem împreună, să ne bucurăm de alte lucruri pe care le putem face împreună. Doamne ajută, o zi frumoasă! Domnului președinte al Consiliului Județean pentru cuvintele frumoase pe care le-a spus. În continuare, copiii de la școala gimnazială din Mișii vreau să ne spună câteva, să recite câteva poezii, probabil și ceva cântece, după care va juca cu toții să ne îndreptăm spre școală ca să continuăm sărbătoarea noastră de astăzi. Mulțumim încă o dată. Și după ce termină dânsii, o să depunem și noi, din partea primăriei, și poate și Consiliul Județean, o coroană de flori pentru cei care au luptat pentru noi și s-au dus la cele sus. Doamne ajută, mulțumim pentru... Doamne ajută!